Piatra Neamț, te rog să vii în Piatra Neamț. Da. Eu stau în Piatra Neamț, în spatele Unic. Și te rog frumos să-mi faci un contract și mie. Că am nevoie de un contract. Dar spune și lui prietena ta să vină aici să vadă. Nu, dar nu vreau. Oana o cheamă. Și să vină la Piatra să-mi fac un contract și mie. Contract de ce? Ca să... Da, până acum ți-o dat un ban, bendeac? Nimic nu mi-o Niciun ban, niciun ban? Niciun ban. Da. Și poate să ajung la toate emisiunile. Ai fost până acum la vreo emisiune? Nu, aici în Piatra Neamț am fost, dar la București n-am fost. Dar măcar să mă contacteze și să un sponsor. Da, ai telefon? Da. Ai telefon. Dar până la urmă ți-ai găsit o prietenă, văd. Da. Ți-ai găsit, nu? Da. De mult ți-ai găsit prietena? De 2 ani aproape, dar măcar să mă cheme cineva la București, acolo. Și Bedeac, ea Ioana, și să-mi faci un contract și mie. Ok. Da. Și eu sunt din Piatra Neamț. Și ce contract, ce salariu, ce bani vrei să primești? Nu știu, cum vorei. Nu știi de asta, nu? Nu știu de asta, dar să mi fac un contract cum credeai că e bine. M-am să ieși pe scenă în Piatra Neamț, nu mi se oferi nica. Hai, lasă. Da, să mi se ofere, atâta vreau. Dar tu acum unde stai? În spatele Unica, aici, dar aici vin la un prieten de-a meu. Am înțeles. Locuiți împreună? Eu? Da. E asta acasă. Dar ea spune nu, tu spui da? Da. Dar suntem împreună, atât. Și nu locuiți împreună? Nu. Eu la mine, ea la ea. Deci ți-ai găsit o prietenă, până la urmă ești fericit. Da. Ești fericit. Dar eu sunt din Piatra Neamț. Am înțeles. Și mai vrei și bani, nu? Da. Și un contract nou. Un contract nou. Înseamnă că ai avut un contract, ca să înțeleg. Nu, n-am avut. Păi ai spus și un contract nou. Da, un contract nou, adică să mi se facă un contract. Ok. Hai că vedem ce putem face și unde te găsim. Pe aici să vedem. Pe aici, da? Adică în Parcul Zoologic din Piatra Neamț, da? Da. Ok, deci în Piatra Neamț. Ai un număr de telefon, ceva? Da. Ia spune numărul. Nu, spune numărul tău de telefon. Dar nu știu cum să spun. Nu știi numărul, nu? E asta, 07 58 75 0843. Bravo, așa. Da. Și cum ai zis că te cheamă? Ciprian. Ciprian. Ok, Și Ciprian. sunt din Piatra Neamț. Bravo, ok, bine. Și să vin în Piatra Neamț. Bun. Să mi se ofere.